legge bine, orși care liber canabie, ești locul acesta. Dacă în vremea aceasta, spune Duhul Sfânt, mai ești în capul oaselor, dacă în vremea aceasta, elicaindus canabie, mai posta în prezența ceea lui ce este viu în vecii vecilor, este harul, îndurarea și bunătatea Domnului, care și-o arată în fiecare zi pentru tine. Elicraindus canabie șemene godifer. Dar vreau, spune Domnul, să înțelegi bine. Eu sunt un Dumnezeu sfânt. Elicraindus canabie. Așa vreau să fii și tu. Sfânt și drept. Elicraindus canabie. Fiindcă deseori Ligaitus caloreșe menebel, haina ta ți-ai pătat-o, cugetul Ligaitus canabie și inima, spune Domnul, din Ligaitus canarișana godifel, dar sângele sfânt a mai curs, a mai spălat și a mai curățit, a mai labile canalobe godifel, el gaitus canabili ghinifal. Dar vreau să iei bine seama la viața și la trăirea ta, fiindcă liglai dus canabie și mene godifalt. Destui în vremea aceasta mă slujesc doar de pe buze, au formă de evlavie. Clai dus canabie și mulți mi-au întors spatele, spune Domnul. Vreau ca tu să fii treaz în vremea aceasta. Vreau să lupți. Nu abandona lupta. Chiar dacă adeseori se săpar încercările grele, chiar dacă adeseori ai spus că nu vei mai răzbi și nu vei mai ieși la limanuri bune niciodată. Viu este Domnul care îți vorbește. Dacă vei aștepta în tăcere, ligai dus canabie și menevel, dacă vei sta la altar, rai dus canabie și amanavol, vei vedea izbăvirile care ți le voi da în acest an, vei vedea ușile cum se vor deschide, că ai dai dus canabie și voi face trecere unora în fața oamenilor cu funcție, cu putere. Voi rabie și canabia legă diferit, arăta puterea. Și dacă vei crede, spune Domnul, și nu vei ruge în igli diferit, te vei clinti în credința ta. Iată, spune Domnul, șemene gladifalt, haina de medic am îmbrăcat-o. Și lui tu, scanabie, și voi lăsa zemene glodifalt în unele trupuri vindecări pe care omul nu mai le face, la care omul a ajuns neputincios și dă din umeri, dar ca să-mi arăt puterea mijlocul poporului, ca să-ți arăt dragostea care o am față de tine, voi lucra cu putere, cu semne și minuni, vei fi o mărturie că Iisus trăiește și e viu. Eliglaitus canabie și meneglodifel, lasă frământările, lasă neliniștea care te cuprinde în fiecare zi. La glaitus canabie și mene gladifalt, adeseori spui, Doamne, las la picioarele tale poverile, dar spune Domnul, atât de repede ți le iei înapoi și le porți tu în fiecare zi și adeseori suspin și spui că nu mai poți, dar oare cine ți-o spus să cari poverile? Baronis, canilut, oare nu am eu putere să ridic poveri, să duc poveri? Gelabie, scalabie! Dar adeseori, spune Domnul, tu singur ți le iei. Paranabie, glaiticut! Și ajungi să cârtești și să murmuri cum eu aș fi de vină. Dar înțelege bine că eu nu-ți dau poveri. Piriglaidus, scalabie și menevol, dacă eu îți îngădui cercările, tot eu îți dau putere să le duci. Raitus, scalabie!
Ăsta este Dumnezeul tău, care te iubește, care nu te-a uitat, nu te-a abandonat și nu te-a părăsit, ci veghează, erai glut perigot în orice vreme asupra ta și asupra cortului tău, ca să nu-ți lipsească pâinea, pacea și bucuria. Piralul gluibor! Deci, iată, vrăjmașul duce lupte, ribesc ca naglodiver, în vremea aceasta, ca să iei pacea din corturi, să aducă tulburare soț și soție, să nu se mai înțeleagă între copii și părinți, pe ranoglobe semene godifol, să fie ceartă, să nu mai fie unitate, să nu mai fie unitate la altar, spune Domnul, și astfel el să aibă de câștigat. Dar astăzi îți spun, trezește-te, ridică-te, unește-te, spune Domnul, luptă-te și vei vedea că biruințele vor veni. Amin.